Avem norocul să moștenim din trecut mărturii spirituale ce poartă cu aceeași căldură ca în vremurile de cândva gândurile înaintașilor noștri, credința și speranțele lor, lupta pentru existență și bună rânduială. Aceste cărți și documente ne-au parvenit cu discreție în mod aproape imperceptibil pentru memoria noastră, mereu încărcată cu prea multe griji ale zilei. Printre primele reeditări ale tipografiei eparhiale de la Chișinău, care a avut o pauză între anii 1841-1853, din mai multe motive, o apariție tipografică de valoare a fost liturghia de la 1855, tipărită aici la Chișinău. Patrimoniul Muzeului Național de Istorie a Moldovei deține 3 exemplare al acestui obiect de cult, dacă putem să zicem așa, prin ce sunt de valoare aceste cărți liturgice. Deci, cunoaștem că era o lipsă acută de cărți liturgice în limba română aici, la noi, la Chișinău, și, după cum știm, la insistența mitropolitului Gavril Bănulescu Bodoni, deci s-a început tipărirea acestor cărți și pentru această carte, pentru acest volum, este important că a fost, deci, originalul de retipărire a acestui liturghii a servit drept original, deci, Evanghelia de la Buda de la 1812. Această scriere rară a așteptat timp de 2 ani pentru a vedea lumina tiparului, motivul fiind lipsa hârtiei de calitate. Pe una dintre primele pagini este aplicată gravura Sfântului Ioan Bogoslovul, iar pe unele dintre file apar și desene grafice. Tranșa este netedă, ornamentată cu o dungă aurită, numită Goldschnitt. Când au fost tipărite, sigur că ele n-au fost cu fericătură. Ulterior, cei care își puteau permite făceau asemenea fericătură și o puneau pe coperțile liturghiei. Aceste fericături care sunt amplasate la colțurile liturghiei, deci reprezintă cei 4 evangeliști cu simbolurile lor, deci Ion cu simbolul vulturului, Matei cu simbolul îngerului, Luca cu vițelul și Marcu cu leul. La centru, deci, are amplasat un medalion care reprezintă răstignirea lui Iisus Hristos. Pe coperta posterioară, deci în afară de piciorușele care sunt amplasate pentru a sprijini cartea, la centru avem la fel un medalion din argint, ca și toate fericătura de altfel, unde este prezentată simbolul crucii. Dacă o să ne uităm atent, acest volum, tranșa este o tranșă simplă, ceea ce nu putem spune despre celelalte 2 volume, că de altfel volumul acesta, care tranșa și superioară, verticală și inferioară, deci este aurită, este dreaptă și are imprimată niște modele. Coperta anterioară și posterioară, ele sunt din lemn, care sunt acoperite cu stofă. În cazul nostru avem o stofă de culoare albastră, culoare roșie și mai avem încă un volum care este prezent în expoziția de argintărie la parter de culoare neagră. Tiparul acestei liturghii este de culoare roșu și negru, deci are, ca și toate cărțile religioase din epocă inițiale, gravuri, toate volumele sunt importate, toate au o importanță deosebită, au o valoare inestimabilă. Prin ce noi apreciem, sau mai mult să zic așa, chiar ne fălim cu acest volum, cu această tipăritură, prin aceea, deci prin fericăturile din argint și asta nu-i tot, deci prin faptul că pe aceste fericături sunt amprentele meșterului care a marcat deci această fericătură, este titlul argintului 84 și un scut cu un stejar care, în urma cercetărilor care au făcut-o istoricii noștri, au constatat că este o producție locală, deci a fost aici la noi confecționată în Basarabia și, ținând cont cei ce spun toți specialiști în heraldică, scutul cu stejar era stema orașului Orhei, dar de fapt nu a oraș, dar a județului Orhei. Cărțile de lectură duhovnicească, editate la Chișinău în a doua jumătate a secolului al XIX-lea, prezente și la Muzeul Național de Istorie a Moldovei, conferă tiparului și artei decorative o semnificație aparte. Aceasta se manifestă prin păstrarea identității românești în Basarabia, în perioada ocupației țariste, iar prezența lucrărilor în fondul de carte oferă o plusvaloare patrimoniului instituției. În
orășelul Solingen din Germania se află unul dintre cele mai ciudate muzee ale lumii, cu numele Plagiarius. Fiecare exponat este prezentat în două exemplare, unul original și altul contrafăcut. Există și un premiu pentru plagiatori, inventat pentru recunoașterea celor mai flagrante produse contrafăcute de pe piață. Instituția culturală a fost înființată în anul 2007, cu scopul de a prezenta cele mai grave cazuri de copiere și a explica daunele și pericolele acesteia. Aflați în continuare povestea primului obiect de acest fel realizat la mijlocul secolului al XV-lea. În urma săpăturilor arheologice efectuate la 1999 în incinta cetățuiei medievale de la Orheiul Vechi, într-un strat, într-o locuință, la o adâncime de 1,80 m, au fost depistate două piese de artilerie, unicat pentru spațiul sud-est european, iar pentru Republica Moldova sunt unicate din faptul că sunt cele mai vechi arme de foc descoperite vreodată în acest ținut. O analiză minuțioasă a acestor semne existente pe suprafața tunurilor, prin comparație, vedem că a doua piesă de artilerie este confecționată din același material bronz, dar printr-o tehnică mai rudimentară față de prima piesă de artilerie, ceea ce au indus specialiștii să concluzioneze că această piesă a fost o piesă contrafăcută sau confecționată prin imitație și a nimerit pe această cale tot din baza aceluiași atelier de confecționare din zona Lvov sau a fost confecționată de către meșterii locali, prin această copiere fiind o copiere a primei piese de artilerie. Unul dintre tunuri este original, iar celălalt este realizat din același material și are aproximativ aceeași formă. Mica emblemă imprimată în bronz, care este asemănătoare, dar totuși diferită, a ajutat specialiștii să facă marea deosebire între armele de foc utilizate în luptele ce au făcut istorie. O altă cale de pătrundere a acestor piese pe teritoriul spațiului românesc s-ar datora acelor capturi de război care au existat întotdeauna în urma operațiilor militare purtate de către un șir de conducători și în special aș menționa aici operațiile militare care au avut loc pe teritoriul asediul Chiliei la 1465, asediul orașului Baia cu 2 ani mai târziu, de asemenea confruntarea dintre oastea moldovenească a lui Ștefan cel Mare cu oastea otomană în bătălia de la Vaslui 1475, cu acea victorie strălucitoare de la Podul Înalt. Aceleași rezultate au fost și anul următor, 1476, de la Valea Albă și nu în ultimul rând acea bătălie câștigată de către Ștefan cel Mare contra polonezilor la 1497 din Codrii Coziminului, în urma căruia practic toată artileria poloneză a nimerit ca captură în mâinile lui Ștefan cel Mare. Adică aceste două piese de artilerie nu este exclus că ar fi provenit de urma acelei capturi militare. Aceste piese de artilerie se încărcau tradițional prin față. Partea din față era prevăzută cu un orificiu, prevăzut cu un canal intern. Se introducea praful de pușcă, iar după el se introducea proiectilul, care era constat dintr-o ghiulea inițial din piatră, formă sferică, iar mai târziu aceste proiectile erau din metal. Se introduceau pe gura țevii, iar apoi în partea din spate, era speculată, exista un canal în care era introdus praful de pușcă și acest praf era aprins cu o vergea metalică. În urma aprinderii prafului respectiv se producea detonarea și proiectilul era aruncat contra inamicului. Astfel de piese de artilerie puteau fi instalate ușor pe vârful acoperișilor cetăților sau pe oarecare alt loc improvizat mai înalt. Vedem că ele sunt de dimensiuni mici, au lungime de 67 de centimetri, greutatea este de 27 de kilograme, deci puteau fi ușor transportate și manual. Însăși acest inel existent deasupra acestui tun demonstrează că el ușor putea fi aninat și agățat și putea fi urcat la diferite înălțiri, pe cetate sau
transportat ușor manual cu ajutorul unei funii sau alte improvizații. Armele au stat ascunse în negura vremii timp de 5 secole. Odată descoperite, ele au fost dovada marilor înfrângeri sau victorii ale neamului nostru de-a lungul timpului. Reproduse sau originale, în prezent contează mai puțin, atâta timp cât veacul lor originar este unul cu istorie glorioasă.